Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, înainte de toate, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vom vorbi despre conjuncția dintre Uranus și Jupiter, marea conjuncție dintre Uranus și Jupiter, și vom parcurge influența acestei energii pentru fiecare zodie în parte. Vă rog tare mult să luați de aici doar mesajele cu care rezonați voi și ce nu să lăsați deoparte. Emisiunea aceasta va avea două părți pentru a fi mai ușor din punct de vedere tehnic să încarc clipul pe YouTube. Prima parte va conține semnele astrologice de la Berbec la Balanță, iar cea de-a doua de la Scorpion la Pești. În partea de introducere voi vorbi despre ce înseamnă la nivel general această conjuncție dintre Uranus și Jupiter, conjuncție însemnând faptul că planeta Uranus și planeta Jupiter sunt una lângă cealaltă. Înainte de toate, vreau să vă mulțumesc tuturor pentru că v-ați abonat, pentru că sunteți aici pentru sprijin și pentru mesaje. Iar celor care sunteți aici pentru prima dată, vă urez bine ați venit. Vă invit să vă abonați, să apăsați butonul de like dacă doriți să mai vedeți și alte mesaje pe alte subiecte în viitor. Conjuncția dintre Uranus și Jupiter se petrece în semnul Taurului. Taurul este un arhetip de pământ, este energie fixă și ne vorbește despre materie primă, despre resurse materiale, resurse primare de care noi avem nevoie să trăim și să supraviețuim. Tot sub arhetipul Taurului găsim și corpul fizic, găsim și zona de confort, găsim și siguranța noastră în planul fizic. Uranus este inovația, este scânteia, este explozia, este tot ceea ce putem descrie ca neprevăzut. Iar Jupiter este arhetipul care mărește, care extinde, care dă amploare lucrurilor. Sub influența planetei Jupiter, lucrurile au tendința de a se extinde neașteptat de mult. Această conjuncție este foarte importantă întrucât o întâlnire dintre Uranus și Jupiter se produce odată la 14 ani. Ne putem uita la anul 2010 să vedem ce s-a mai petrecut atunci în viața noastră, însă în Taur, exact cum se regăsește acum, ultima dată s-a produs în anul 1941. La nivel general, așa, pe vremea aceea, umanitatea traversa perioada celui de-al doilea război mondial. Cele vremuri, omenirea traversa o schimbare majoră la nivel de politică, la nivel de alianțe și la nivel de industrie. Totul de atunci a fost ca și o cauză, iar efectele le vedem în ziua de astăzi. Uranus vorbește despre evoluție și despre progres, despre tot ceea ce ține de inovație, despre rețele mari, despre întreaga lume. Putem regăsi întreaga lume aici, rețele de oameni mari, instituții mari, bancare. Taurul vorbește despre partea financiară, așadar ne putem aștepta în perioadele ce vin la transformări, la chestiuni care pot părea imprevizibile sau instabile în zona financiară. Întrucât Jupiter este o energie benefică, poate veni această conjuncție cu un lucru foarte bun. Deopotrivă, poate fi și o chestiune care poate aduce pierderi, dacă nu suntem atenți și ne surprinde. Ideal în viață este să fim conștienți de tot ceea ce se petrece în jurul nostru, tocmai de aceea mai bine suntem informați decât să nu știm și să fim surprinși. Uranus reprezintă tot ceea ce ține de informație, dar Uranus este rebeliune, este neprevăzut. Jupiter și energia sa extinde foarte mult. Jupiter la nivel mundan vorbește despre chestiuni geopolitice, despre planul internațional, despre străinătate și despre imaginea de ansamblu. Putem de asemenea să regăsim întreaga lume sub acest arhetip. Această conjuncție poate veni cu schimbări majore la nivel de nutriție, la nivel financiar, la nivel de zonă de confort. Este o schimbare care se produce cu sau fără voia noastră și cu care indicat ar fi să ținem pasul, dar să fim și foarte pregătiți. Vor apărea foarte multe schimbări la nivel politic și în zona alianțelor, pentru că această conjuncție generează de fapt un lanț de evenimente.
Avem ascendentul momentului în țara unde eu locuiesc, în Pești, iar în Pești am vorbit despre conjuncția dintre Marte și Saturn. Saturn este și el co-guvernator de Vărsător, unde în acest moment se regăsește Pluto. De ce fac toată această analogie? Pentru că Uranus este guvernatorul Vărsătorului, unde Pluto în această conjunctură este în tensiune cu Soarele din Taur. Taurul are acum energie, deci primește toată atenția. Atenția este pe resursele noastre primare, pe resursele noastre materiale, pe bani, pe iubire, pe zonă de confort, dar și pe ceea ce mâncăm, pe ceea ce avem noi nevoie ca să trăim, să supraviețuim. Marte este guvernatorul Berbecului, unde în acest moment este nodul nord, Chiron, Mercur în perioada de retrogradare, dar și Venus. Și tot acest stelium, adică această infuzie de energie în berbec, trasează o nouă direcție la nivel de umanitate pe care se poate merge, un potențial pe care noi putem să îl manifestăm sau nu. Uranus în conjuncție cu Jupiter vorbesc despre trezire, despre conștientizări pe care înainte poate nu le aveam. Iar Marte și Saturn, despre care am vorbit, care este un alt ciclu de viață unde va trebui să stai consistent, să aloci energie, să fii responsabil, să te ocupi neapărat de niște lucruri, sunt în casa a 12-a. Casa a 12-a care indică izolare, care indică mentalul colectiv. În acest moment, fiecare dintre noi în parte poate beneficia de revelații, să spunem așa, pentru că este un beneficiu. Energia lui Jupiter este benefică și ne poate aduce o trezire, o conștientizare majoră despre lume, despre cum se petrec lucrurile. Se pot întâmpla și la nivel subtil, dar se pot vedea și la nivel de plan fizic. În balanță, în semnul opus berbecului, este în acest moment nodul sud. Și nodul sud vorbește despre a împărți eu în raport cu ceilalți. Vorbește despre ceilalți. Ceilalți fac asta, iar eu gândesc cu capul meu, pentru că Mercur este în perioada de retrogradare și și-a tăiat conexiunea cu mentalul colectiv, metaforic vorbind. Pentru fiecare dintre voi dedicat, această conjuncție va aduce influențe și schimbări majore pentru următorii 14 ani și va fi foarte interesant să urmăriți lucrurile care se petrec, să faceți o comparație și cu anul 2010 pentru a vedea ce puteți schimba, cum puteți beneficia și cum puteți fructifica pentru voi la nivel personal această conjuncție. Deopotrivă, de la nivel personal, microcosmos, ne uităm și la macrocosmos și la ce se întâmplă în lume, pentru că suntem toți implicați în acest joc al vieții. Se închid cicluri vechi și foarte vechi, pentru că vorbim despre 8 decenii aici, 80 de ani, din 1941 până acum și vedem, asistăm cumva, suntem contemporani cu o nouă paradigmă, cu o nouă modalitate prin care lucrurile pot căpăta contur de acum înainte, pentru noi personal, dar și la nivel de umanitate. Jupiter în mai își va schimba semnul, este ultima strigare pe care o face aici la nivel de resurse, iar Uranus se va asigura cumva că va zgudui tot ceea ce este vechi. Tot ceea ce noi acum avem în atenția noastră și lucrurile pentru care noi acum depunem un efort, cumva se vor clarifica, se cern situațiile în viața noastră, însă nu așa picându-ne din cer, ci noi trebuie să depunem un efort, noi trebuie să avem o inițiativă, noi acționăm, așa materializăm prin intenție și acțiune, nu prin a ne gândi sau a ne imagina doar un potențial foarte favorabil pentru noi înșine. De ce mai este importantă această conjuncție? Pentru că se produce pe data de 21 și gradele la care se întâlnesc aceste două planete sunt tot la numărul 21. Și în Lenormand pe 21 avem muntele, iar în tarot lumea. Lumea care vine și spune desăvârșire, încheiere a unui capitol, dar pe care îl închei liniștit, să spunem.
cu inima împăcată. Iar muntele vorbește despre obstacole, despre provocări pe care le-ai tot avut și dacă vrei o schimbare în bine în viața ta, acum, uitându-te la această reacție în lanț la nivel cosmic, poți folosi în avantajul tău toate aceste influențe pentru a-ți schimba realmente viața. Și da, și tu, și eu, și noi toți putem acționa înspre binele nostru al tuturor pentru a produce această schimbare, întrucât toți vedem ce se întâmplă în lume în acest moment prezent. În următorii 2 ani, în mod cert, vom vedea efectele imediate și ale acestei conjuncții, dar și ale conjuncției despre care deja am vorbit, dintre Marte și Saturn, și va fi foarte important ce decizii luăm noi acum, cu mintea limpede, pe cont propriu, gândind pentru noi înșine și pentru binele suprem al nostru, al tuturor. Pentru Scorpioni, această conjuncție se petrece în casa 7 a relațiilor conștiente 1 la 1. Și marele benefic Jupiter, care este implicat în această conjuncție, pentru voi guvernează casele 5 și 2. Ce înseamnă asta? Vorbim despre relații conștiente contractuale 1 la 1 cu ai noștri clienți, parteneri de viață stabil, cu ai noștri parteneri de afaceri, cu ai noștri prieteni buni sau ceva chestiuni legate de justiție. Aceasta este o casă a armoniei care vorbește despre noi prin intermediul celorlalți. Este practic casa celor cu care intrăm noi în contact, dar care ne influențează indirect și pe noi. Casa a 5-a este cea a copiilor, a bucuriei vieții, a copilului interior, a romanței, a iubirii, a idilelor, iar casa a 2-a vorbește despre banii lichizi, proprietățile mele, despre modalitatea prin care îmi câștig veniturile și pe ce pun eu valoare. Așa se face că această conjuncție dintre rebelul Uranus și marele Jupiter poate aduce tot soiul de surprize. Vă poate zgudui, nu doar pe voi, ci pe toată lumea, poate aduce haos și instabilitate acolo unde lucrurile nu au o bază solidă. Și toate aceste lucruri sunt conectate cu relațiile noastre contractuale, mai ales că în această perioadă este și Mercur în retrogradare în Berbec și aici cumva este o nevoie de a scoate la suprafață individualitatea, independența noastră, ce vrem și noi, cine suntem noi, avem și noi un cuvânt de spus în raport cu ceilalți, pentru că această casă în mod natural aparține balanței. Ce poate face pentru voi această conjuncție? Conștientizări majore în relațiile voastre, despre relațiile voastre de tot felul, așa cum am spus, relații stabile. Poate veni cu o cerere în căsătorie, subit și neașteptat. Poate veni cu nașterea unui copil, a unui nepot. Poate veni cu vindecarea unor traume majore care au cauze profunde în copilăria voastră. Vă poate reda bucuria vieții. Puteți descoperi acum că aveți un talent nativ pe care să îl monetizați și să ajungeți să câștigați bani din acest talent, din această pasiune a voastră unică. Poate veni cu o nouă oportunitate la locul de muncă, dar asta după ce în aparență v-ați zgudui ceva anterior, ceva caută să se încheie și altceva să înceapă. Este noutatea care penetrează încet prin vechiul din viețile noastre pentru ca noi să evoluăm și să fim bine. Poate veni cu o a doua șansă în relații, pentru că Uranus este conștientizare. Dacă ambii parteneri conștientizează, se vindecă la nivel de copil interior și vin compleți, maturi aici, atunci relația poate avea o a doua șansă. Poate veni cu niște creșteri la nivel financiar, cu oportunități venite de nicăieri, cu bani în cont pe care nu îi așteptați sau pe care îi așteptați, dar mai mulți așa deodată. Poate veni cu tot soiul de surprize plăcute care să fie pentru voi un fel de garanție. Această conjuncție pentru voi este garantul că se poate mai bine de atât. Să vedem mai departe. Să îți îmbrățișezi rebelul din tine, să ai capacitatea să te simți bine, să fii liber, să te distrezi și să asculți muzică. Embrace your inner gypsy, să fii natural, să te întorci la origini. Vedeți că această carte ne duce către
libertate, către Uranus. Uranus este așa, inovator, este complet dezinteresat de ce spune gura lumii. Vă invită către relaxare, pentru că Scorpionul este arhetipul care din întuneric vede lumina, care se duce profund în suferință prin propria alegere și doar așa știe să alchimizeze, să transmute ceva din ceea ce trăiește. Este o oportunitate foarte bună să-ți găsești vocea, să-ți găsești calea ta și doar a ta, să te eliberezi de condiționările tribului tău și să te deschizi, să ai o voce, să începi să lucrezi la ceva care ție îți vine mănușă, îți place foarte mult, să-ți descoperi un talent și o menire, să înceapă să-ți placă de tine. Este acea oportunitate pe care o aveți acum în viața de adult, de evaluare și reevaluare a gândurilor voastre, a modalității în care gândiți, a bucuriei vieții și să vedeți ce cauze s-au produs în copilăria voastră pentru a le vindeca acum în viața de adult. Cu ce mai vine această conjuncție? Cu posibilitatea de a vă îndrăgosti, cu posibilitatea de revenire a cuiva din trecutul vostru sau cu posibilitatea unei a doua șanse, cu parteneriate stabile. Dacă, spre exemplu, există ceva neconcordanțe în contractele voastre, pot apărea surprize la nivel juridic, spre exemplu, pot fi acum niște discuții, dar purtate cu sinceritate, reglare de conturi între voi și partenerii voștri, pentru ca toată lumea să fie egală. Poate veni cu bani, poate veni cu un serviciu nou care vă place, cu ceva ce vă face și realmente plăcere, poate veni cu o propunere aici de parteneriat cu cineva, poate veni prin locul vostru de muncă, vine cu eliberarea de gânduri și prejudecată și de mândrie pe alocuri. 5 de spade aici este m-am mințit o viață sau n-am vrut singur să văd anumite lucruri pentru că mă durea prea tare. Poate ceva legat de familia voastră. Uite, luna, cu eliberarea de frici, cu acea poveste pe care mi-o spun zi de zi, cât de greu mi-a fost, dar practic persist în a-mi fi greu fără să am capacitatea de a schimba acele lucruri. Acum vorbim despre curajul de a fi sincer, de a accepta niște situații și despre a nu mai învinovăți pe nimeni despre asta. Lumea vine cu desăvârșirea, da? Muntele a fost al meu, dar îl depășesc, îl trec, îl urc și îl cobor. Luna poate indica ceva provocări pe linie maternă, dacă nu chiar cu mama sau la nivel de energie feminină, dar vorbim aici și despre cele mai adânci frici. Atunci când îmi este foarte frică, fug de mine. Fug de mine, fug de angajamente, îmi este teamă, cumva îmi sabotez angajamentele și poate fi și escapism aici, am un anume tip de comportament sub care mă ascund. Pe de altă parte, cineva căruia i-a fost foarte frică până acum își poate dezvălui sentimentele pentru voi, cineva prinde curaj să treacă peste mândrie și peste prejudecată. Pajul de monede, un început, o idee care ia amploare, care vă poate surprinde chiar și pe voi la nivel de abundență, de prosperitate, de stare de bine în relațiile voastre. Regele de monede poate fi o cerere în căsătorie, poate fi o sarcină, poate fi un nepot aici sau nepoată. Pot fi o sumedenie de lucruri apărute, venite așa ca o surpriză, dar care în esență sunt de bun augur. Poate fi o chestiune legată de fertilitate aici și de foarte mult stres avut anterior pentru că nu puteați concepe un copil. Poate fi o cerere în căsătorie, după cum am spus, sau poate fi aplanarea acestui conflict cu partenerul de viață prin identificarea, vedeți, traumelor din copilărie. De ce mă sabotez? De ce mă simt mereu persecutat? 10 de bâte. Pot bucura în sfârșit de viață, îmi dau seama că este în regulă, că pot respira ușurat, că ai mei copii, poate, dacă sunteți părinți, sunt bine, sunt la casa lor și a venit vremea mea acum să mă bucur de viață, am făcut destul.
Pe de altă parte, este ieșirea dintr-o relație toxică, dintr-un angajament care nu mai funcționează și în sfârșit prind acum curaj să fac un pas important în viața mea. Pajul de bâte, prind curaj să fac un pas important în viața mea, să mă desprind de trecut sau de viața mea anterioară. Și cavalerul de spade, lucruri care se vor petrece subit și neașteptat. Discuții pe care le pot purta acum sau pot înțelege de ce în relațiile mele de până acum lucrurile se petreceau sub o anume formă, de ce una se spunea și alta se făcea. Și asta poate fi o temă importantă. Claritate va aduce această conjuncție, adevăr, intențiile cuiva care de această dată este sincer cu voi sau a venit vremea ca voi să vă gândiți cu sinceritate la viața voastră, să o luați serios, în serios, matur și foarte organizat, foarte pragmatic și să vă trasați direcții noi în viață, pentru că se vor întâmpla tot soiul de lucruri care vă vor pune în această postură de a face niște schimbări. Și uite aici escapismul, ce am evitat, care au fost blocajele mele și de ce m-am ascuns în spatele unor idei, poate de-a lungul vieții mele. Ce anume evit, unde fug sau unde poate atac și fug, unde am stat în stres, vedeți, fight and fly. Zbor, fug, atac, stres, foarte mult stres, eliminarea stresului din viețile voastre. Această conjuncție are rolul de a ne destresa. Acum noi trebuie să fim și foarte conștienți de aceste lucruri pentru a putea face pasul înainte. Sau de ce am crezut că nu sunt iubit? Care este cauza? Ce s-a întâmplat acolo? Piscina. A venit vremea să vă relaxați. A venit vremea să vedeți până jos, apa este clară, precum cristalul. Văd acum cu minte limpede niște lucruri, îmi dau seama unde am greșit eu, unde au greșit alții și colaborăm, facem pace. Și strada. Sunt aici planuri paralele sau intersecții, răscruci de drumuri. De ce? Nu știu, poate mi-am ales un partener până acum care nu a fost pe aceeași lungime de undă cu mine, și totuși am stat într-o relație când puteam să aleg diferit. Sau de ce de fiecare dată când am avut o ocazie clară să fac ceva, am fugit de această ocazie făcându-mi scenarii pentru că mi era frică de fapt și încercam să mă protejez. Această conjuncție va aduce oportunitatea să vă îndreptați cu claritate către lucrurile bune, prospere din viața voastră, către relații stabile și către parteneriate contractuale, către oportunități de joburi bune, dacă și numai dacă voi deveniți conștienți de aceste lucruri. Este o energie foarte, foarte vindecătoare de care vă rog să profitați dacă doriți, desigur. Pentru săgetător, această conjuncție dintre Uranus și Jupiter în Taur se produce în casa a 6-a, a sănătății, a echilibrului dintre serviciu și viață personală, a rutinei, a mentorilor, iar Jupiter, guvernatorul vostru, care este și beneficul acestei conjuncții, guvernează casele voastre 1 și a 4-a. Să vedem ce înseamnă asta pentru voi. În primul rând, casa 6 vorbește despre angajamente, responsabilități pe care le avem în fiecare zi, despre starea noastră de sănătate care poate fi zguduită în această perioadă. Nu spun că vă îmbolnăviți, spun că pot apărea tot soiul de mici simptome sau mici semnale din partea corpului vostru că ceva nu este în echilibru aici și că ați putea preveni toate aceste lucruri. Poate apărea aici pentru voi în cazul în care aveți vreo condiție medicală, un leac foarte miraculos, inovator, prin care să vă vindecați de ceva ce nu credeați că vă puteți vindeca vreodată. Pe de altă parte, aici poate apărea în viața voastră cineva care în aparență vă zguduie așa și nu este de acord cu voi, dar de fapt vă învață marea lecție a vieții voastre. Poate apărea cineva cu care acum să intrați într-o relație, să vă fie zguduită rutina. Rutina pentru ca ulterior să vă mutați împreună. Casa întâi pe care o guvernează Jupiter aici, săgetătorul voi, vorbește despre expansiune, despre eu,
o nouă versiune de-a mea și mă extinde acum și mă schimb. Mi se schimbă practic viața. Poate apărea un copil, poate apărea o căsnicie, poate apărea un nou serviciu. Pot apărea aici schimbări transformatoare, deci ceva se schimbă total. Această conjuncție pentru voi are scopul și sensul de a vă destresa. Puteți achiziționa o casă, vă puteți muta inclusiv cu locuința, inclusiv din țară sau într-o altă țară. Vă puteți extinde la nivel internațional de acasă, din spațiul vostru. Casa a patra pentru voi se regăsește în Pești. Aici a început prin Marte și prin Saturn un nou ciclu de viață, pentru care s-ar putea să depuneți un efort. Am spus să vă achiziționați o casă, să începeți să lucrați de acasă, poate plata unui credit să vă streseze. Ei, această conjuncție va aduce vouă modalități inedite de a avea câștiguri din parteneriate pe care înainte nu le concepeați, nu le vedeați, nu aveați habar că există și să intre în rutina voastră acum un schimb de experiență, niște colaboratori noi și prin intermediul acestora voi să reușiți să achitați niște datorii. Mai poate fi vorba despre mutarea împreună cu cineva, despre ceva legat de părinții voștri. Apare ceva aici la nivel de rutină legat de părinții voștri. Să ne aducem aminte cine suntem, cultură, reziliență și credințe proprii. Da, pentru că Jupiter vorbește despre ale noastre credințe, poate fi vorba aici despre cineva de la locul de muncă, un șef, o șefă, care acum ceva vă spune și voi luați o hotărâre să vă schimbați locul de muncă sau să vă treziți sau vă dă o idee foarte bună, vă oferă o nouă șansă, o nouă oportunitate, un nou rol. Poate fi vorba despre o mamă, despre o soră mai mare care vă ajută într-o direcție anume, vă luminează, vă deschide o cale. Poate fi vorba despre o trezire spirituală, despre a înțelege cine sunt. Nu știu, acum că mi-am găsit locul, voi vă veți găsi locul. Este realmente pentru voi o nouă versiune de-a voastră. Este un fel de renaștere, dar este mai degrabă o transformare. Vedeți, o mamă sau părintele vostru, sau voi, doamnelor, deveniți mame, sau voi, domnilor, aflați că partenera de viață devine mamă, puteți avea un copil, interacționează și relaționează. Comunitate, familie și tradiție. Vedeți, pentru voi este acea surpriză legată de tradiție, acea surpriză legată de familie, ceva se întâmplă aici, în mediul vostru, în percepția voastră, în modalitatea în care vedeați voi viața, poate până acum apare o schimbare care are acest sens foarte evolutiv. Este o conjuncție de generație foarte importantă pe care toți o experimentăm și voi clar veți avea un as în plus în mânecă. Regele de cupe, poate fi o cerere în căsătorie, poate fi ceva legat de părinții voștri, poate fi ceva legat de ce iubesc eu cel mai mult. Poate fi vorba despre partenerul vostru care vă apreciază în sfârșit. Sau poate fi reconectarea cu cineva din trecutul vostru, o relație mai veche, uite, poate nici nu ați avut aceeași vârstă sau a fost o diferență de vârstă considerabilă între voi. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre conectarea cu cineva foarte asemănător vouă, despre a intra în rezonanță cu partenerul meu, a ne regăsi liniștea, despre a ne face o familie, familia noastră să triumfe, suntem mai bine, ne luăm o casă, ne dezvoltăm, ne extindem, lucrurile merg bine între noi sau cunosc pe cineva. Vedeți, aici este culoarea electricului de la Uranus, electricitate, un șoc, o surpriză, ceva se întâmplă. Oh, roata destinului care este fix cartea voastră. Nu aduce anul, ce aduce ceasul. Această conjuncție are un sens de predestinare pentru voi aici, la nivel de relații, pentru că urmează casa 7-a după aceasta unde se produce în acest moment conjuncția. Are un sens de schimbare de idei, are un sens foarte puternic, uite, de recăpătarea bucuriei vieții. Pentru unii dintre voi vine un copil sau un nepot în viețile voastre, ceva se întâmplă, dar este și o închidere și o deschidere de ciclu nou aici.
și 6 de spade și lucrurile vor fi liniștite. Pentru alții dintre voi a venit vremea să nu mai întoarceți spatele atunci când este nevoie să luptați, să vă asumați niște lucruri foarte importante undeva aici. Va ieși la suprafață o chestiune unde v-a fost frică, unde nu v-ați asumat înainte, unde n-ați avut curaj pentru a fi vindecată acea chestiune. 4 de cupe. Ceva legat de copilărie, ceva legat de un moment de imaturitate din viața voastră sau vă revine cheful de viață și ieșiți din acest mod avariat de a supraviețui. Se întâmplă ceva fantastic în viețile voastre. Spânzuratul, vedeți? Ieșiți din modul supraviețuire, alții dintre voi vă schimbați perspectiva, deveniți mai calmi, mai maturi, înțelegeți niște lucruri mai profunde. Când apare spânzuratul, avem acel răgaz să vedem lucrurile diferit, să ne punem în toate unghiurile. Asul de bâte, un început fabulos, o nouă relație, o căsătorie, un copil, un nou serviciu, inițiativa cuiva. Este noutate aici, dar care vă avantajează foarte mult. Bonusuri, câștiguri la nivel financiar. Calitatea vieții voastre se schimbă. Arena, competiție și performanță. La nivel de casa 6 vă ajută această conjuncție să vă îmbunătățiți performanța, să fiți mai ambițioși, să vă faceți un upgrade, să vă îmbunătățiți din toate punctele de vedere. Vi se îmbunătățește viața din toate punctele de vedere. Și aici avem o cale care nu este chiar dreaptă, dar este calea voastră și care, iată, este calea către munte. Voi sunteți deja pe munte și ați parcurs o perioadă foarte bună din ea, dar este o cale luminoasă, este o cale naturală. Sunteți pe un drum bun, sunteți pe un drum de unde va fi foarte ușor să schimbați lucrurile care aveți voi senzația că vă dezavantajează și că nu funcționează bine. Lucrurile cu care voi vă confruntați acum sunt mai ușoare decât aveți voi senzația că sunt. Aici avem obscuritate, secrete, mister și a ascunde. Dacă ceva v-a fost ascuns sau ceva ce a fost ascuns iese la suprafață sau ceva ce ați uitat voi despre voi iese la suprafață, vedeți unde ați întors spatele anterior. Ceva din trecutul vostru iese la suprafață pentru a vă pune pe voi aici într-o altă lumină. Modalitatea prin care oamenii se vor uita la voi se schimbă și o a doua șansă. Împăcarea cu cineva, noi prietenii, noi grupuri de oameni și foarte multe oportunități care vin pentru voi, către voi acum, dacă înainte să spunem că deși reflectorul era pe voi, în permanență se întâmpla ceva în sală, în rândul spectatorilor și nu erau atenți. Modalitatea în care voi veți fi văzuți se schimbă. Este ceva la nivel olimpic aici. Dacă aveți copii, poate ei să aibă niște rezultate din acestea remarcabile, iar dacă vine vorba despre voi și relațiile voastre, ceva ce este doar în sufletul vostru, acum începe acest proces de vindecare profund și neașteptat, surprinzător. Pentru Capricorn, această conjuncție dintre Uranus și Jupiter se petrece în casa a 5-a, a romanței, a iubirii, a copilului interior, a copiilor, a creativității și a bucuriei vieții. Jupiter, care este beneficul acestei conjuncții, guvernează pentru voi casele 3 și 12. Să vedem despre ce este vorba dedicat. În primul rând, casa a 5-a este o casă a norocului, să spunem a șansei, a speculei. Uranus și Jupiter în această conjuncție, în semnul Taurului, care este un semn de pământ, stabil și vorbește despre bani, lichizi, resurse financiare, poate veni aici cu șanse, cu câștiguri la loto, cu venituri neașteptate, cu acea oportunitate de a produce o schimbare pe care dacă nu o iei acum și nu riști acum puțin, s-ar putea să nu o mai întâlnești în această viață. Nu s-ar putea, ci chiar sigur. Uranus vine cu flair, vine cu intuiție, vine cu sclipire de moment, iar Jupiter
preia efectiv acea șansă și o amplifică. Este odată în viață această conjuncție și are legătură cu iubirea vieții voastre, dacă vreți să vă raportați la asta, să întâlniți pe cineva când mai puțin vă așteptați, relația în care sunteți acum, dar este așa din când în când să ia o amploare fantastică și să ajungeți într-o relație foarte, foarte stabilă, să fiți ceruți în căsătorie, mai poate veni această conjuncție cu o sarcină, mai poate veni cu ceva legat de copiii voștri care au copii, deci să deveniți bunici. Sunt proiecte, bucurie, este un fel de regenerare a copilului vostru interior, vindecarea copilului interior care în copilărie, voi, da, în copilărie, v-ați simți poate ghinioniși sau poate dezavantajați în anumite cadre sau într-un anumit context. Casa a treia este cea a comunității, a cartierului, a familiei extinse, frații, surorile, a modului în care voi gândiți, a efortului depus pentru dezvoltarea voastră, iar casa a 12-a este cea a izolării, a inconștientului colectiv, a rănii de generație pe care o avem. În acest context, voi ca parte dintr-o generație anume ați avut parte de anumite cadre și impedimente la nivel social, de anumite restricții, care acum cad. Sunteți liberi să vă exprimați propria voastră voință. Este momentul acela prin care puteți tăia cordonul umbilical de mama, chiar dacă poate nu se mai aplică sau mama nu mai este printre noi, în plan eteric tot este. La nivel energetic noi avem această moștenire a karmei și de neam, dar și transgenerațională la nivel de colectiv. Este un moment foarte benefic pentru vindecare, este un moment foarte benefic pentru trezire, pentru a vedea cu claritate lumea din care facem parte. Poate fi aici schimbarea de locuință, schimbarea comunității, schimbarea de cartier, dacă asta așteptați. Să vă mutați împreună cu cineva cu care sunteți acum într-o relație sau să cunoașteți pe cineva, dacă sunteți într-o relație deja stabilă. Reapar aici fluturii din stomac sau ați putea face aceste lucruri, să vă recâștigați bucuria de a trăi, să vă redobândiți de fapt bucuria de a trăi, să mizați pe ceea ce aveți mai bun. Pentru alții dintre voi, după cum spuneam, este un copil, o sarcină. Să onorezi zeitățile din jurul tău, rugăciune sau credință, oferte în sensul de ofrande și ajutor. Să învățați să cereți ajutorul, să învățați că totul este parte dintr-un sistem. Să vedeți de fapt că nu ați fost poate dezavantajați de viață, ci că toate au fost un lanț de evenimente, pentru că asta face această conjuncție până acum, care v-au adus în punctul acesta de unde voi aveți puterea să schimbați viața, să dați pagina, să faceți altceva. Pentru alții dintre voi este schimbare de naționalitate, este schimbare de cetățenie, să-i spunem, este schimbare de loc. Iar alții dintre voi veți avea parte de surprize din partea oamenilor, din comunitatea voastră, care dintr-o dată vă recunosc meritele, se uită către voi cu respect, vă înțeleg mai bine. Și să îți cureți mintea, să trăiești în momentul prezent, să nu-ți mai faci planuri, să te concentrezi pe fix momentul prezent, pentru că acesta este cel mai important. Poate avea legătură cu linia voastră maternă, poate avea legătură cu o soră, toată această poveste, dar în tot cazul este o energie foarte bună pentru voi, pentru un nou loc de muncă, pentru noi oportunități care vin. După cum spuneam, pentru voi este noroc chior, este o șansă venită din partea cuiva care vă apreciază sau către care voi vă uitați așa cu un simț al admirației sau către cineva pe care voi îl sau o admirați și să vă inspire. Este acel feeling de moment. 4 de spade. Această conjuncție vă va aduce liniștea. Liniștea mult căutată. Va aduce liniștea. Realmente liniștea mult căutată. Va aduce acest sfârșit de ciclu unde ați tot alergat de colo până colo. Va aduce acum liniște. Cine este zeitatea? Voi. Să vă prețuiți pe voi. Întoarce reflectorul pe voi. 4 de bâte, relație stabilă. Se încheie un capitol
care va defavoriza, poate a avut legătură cu copiii voștri care, uite, nu s-au desprins de voi, cumva există aici un atașament foarte puternic și în sfârșit puteți lua o pauză, copiii se duc și ei către relațiile lor sau se întâmplă ceva aici, o îmbunătățire poate la nivel de sănătate, presupunând că acest copil nu se poate mișca de aici. Dar este o relație de iubire, vedeți, apar noutățile acestea care vă ajută să ieșiți dintr-un impas major. Este ca un fel de resetare, da? Norocul la care mult v-ați gândit sau ați sperat. Parteneriate noi, un nou serviciu, bani în plus, da? Colaborări în plus, un serviciu nou dacă nu ați fost angajat până acum, eremitul, înțelepciune, cunoaștere, posibilitatea să vă luați un răgaz, să vă odihniți, spațiu pentru voi înșivă, un spațiu al vostru intim, o casă, o cameră doar a voastră și temperanța, liniște. Vă va aduce liniște și oportunitatea să trăiți cea mai frumoasă perioadă a vieții voastre, această conjuncție de acum înainte. Evident că voi sunteți facilitatorii liniștii voastre. Ce s-a întors aici? Regele de spade. Capacitatea de elevare. Unii dintre voi poate vă înscrieți la niște studii, începeți o mică afacere, începeți să vă extindeți rețeaua de cunoștințe și de oameni, dar și de lucruri pe care le acumulați acum. 10 de bâte. Vă eliberați de o povară financiară, de un stres la nivel financiar. Nebunul. O luați de la început. Ce aveți voi în minte acum este realizabil. Este o șansă unică pe care o aveți să vă schimbați viața. Vă eliberați de o povară, de o mare povară. Inimă deschisă. Cineva este în recepție în asentimentul vostru, empatie și vulnerabilitate. Veți avea parte de ajutor sau cineva în sfârșit își deschide sufletul către voi. Puteți respira ușurați pentru că veți fi înconjurați sau puteți fi înconjurați de oameni care rezonează ca voi, gândesc ca voi. Începuturi. Să mai încercați odată o nouă direcție. O luăm de la început și de această dată, uite, dacă ăsta sunt eu, copilul interior din mine este în siguranță. Învăț să merg din nou. Sau poate cineva chiar învață aici să meargă. Se desprinde de voi cineva. Vă eliberați de o grijă. Și închisoarea, uite, ieșiți din a fi captivi în ceva anume. Se face dreptate într-o anume chestiune, pentru că Jupiter guvernează spațiul și chestiunile juridice. Se întâmplă ceva aici de natură juridică pentru unii dintre voi care vă eliberează pe voi de un stres. Pe de altă parte, poate se eliberează cineva după o sentință lungă sau vă eliberați voi, dar din închisoarea minții voastre, pentru că avem 10 de spade. Și aici avem parcul. Natura este raiul, mă relaxez și am parte de roadele muncii mele. Mă bucur de roadele pământului, poate de pământ, poate de o casă nouă, poate de un mediu nou, de o comunitate nouă sau pur și simplu aceste lucruri vor veni natural pentru că se închide acest ciclu karmic din casa a 12-a despre care am vorbit. Pentru Vărsător, această conjuncție se petrece în casa a 4-a. În casa părinților, în casa trecutului, în casa spațiului locativ. În casa care ne vorbește despre cum suntem noi atunci când suntem doar noi cu noi înșine sau doar noi cu familia noastră. Jupiter, beneficul acestei conjuncții, guvernează pentru voi casa a 2-a și a 11-a. Noi planuri de viitor. Este ca și când această conjuncție vă zguduie casa. Vă zguduie poate la propriu casa, în sensul de temelie, este nevoie să ne mutăm de aici sau pornim către o casă nouă. Îmi găsesc locul. Dacă locul meu nu mai este aici, pentru că acasă este acolo unde sunt, lângă niște oameni pe care îi consider acasă, mă mut și o iau de la capăt. De ce? Pentru că am posibilitatea la nivel financiar să nu depind de nimeni și planurile mele de viitor includ această noutate. Sau dacă apare ca o surpriză în viața mea, îmi reevaluez planurile de viitor, dar am toată convingerea că reușesc. Vorbim aici despre
Noi cicluri de viață care ne ajută să ne eliberăm de un stres al locuinței, de un stres care poate are legătură cu părinții noștri, de ceva ce am preluat poate de la ei involuntar. Regenerare la nivel general în viața voastră, despre lucruri care vor fi simple, uite, un spațiu pozitiv, da? Un spațiu armonios, casa voastră. Avem și această casă sub acest simbol care este anul dragonului. Acest an pentru voi, cu toate aceste tranzite, vă ajută să vă eliberați și la nivel juridic, dar și la nivel contractual de jurăminte, să spunem. Jurăminte făcute prin alte vieți, jurăminte sau vorbe sau acorduri pe care poate le-ați dat și de care alții poate au profitat. Pot fi chestiuni financiare care se reglează acum, niște lucruri care se întorc către voi acum. Stima voastră de sine crește, aveți mai multă încredere în voi, prindeți curaj să vă uitați către viitor, să știți că veți fi bine. Schimbare de locuință, după cum am spus, asul de spade, o claritate, o sentință favorabilă, eliberarea de karmă judiciară, de cazier judiciar poate fi, eliberarea de orice fel de contracte care nu vă mai servesc. Împăratul. Preiau controlul asupra vieții mele, devin independent în sfârșit, mă stabilesc la casa mea sau mi găsesc locul, locul la serviciu, la un nou serviciu, locul în afacerea mea, locul pe piață dacă am o afacere, locul în lumea în care trăim. Roata destinului nu aduce anul, ci aduce ceasul. Este un sens al predestinării aici pentru voi. Vine cu foarte multă claritate această conjuncție, dacă nu pare clar acum nimic, va părea în curând cum vă veți transforma voi viața, veți fi o altă versiune de-a voastră. Vine cu șansele pentru care ați muncit atât de mult timp. Poate fi o relație nouă de iubire, poate fi mutarea în altă țară, poate fi o altă afacere, poate fi o extindere colosală la nivel de afacere, până la nivel internațional. 9 de monede, independență la nivel financiar, tai cordonul, da, energetic, karmic de familia mea și în sfârșit sunt pe propriile mele picioare, orice ar însemna asta pentru voi. Asul de bâte, un nou început, o afacere, un nou loc de muncă, o nouă relație, ce-mi doresc eu acum poate deveni realitate, moartea, transformarea. Pentru voi va fi o transformare 180 de grade, ca să nu spun 360 de grade, zero, nebunul, o iau de la început, o luați de la început cu totul. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie un divorț, dar care de fapt vă face bine. Și pajul de bâte. Ideea care se aprinde, focul, voința, plăcerea, bucuria vieții. Vindecarea copilului interior sau vindecarea copilului vostru în cazul în care aveți copii. Și 8 de cupe. Vă îndepărtați de un ciclu toxic din viețile voastre, vă îndepărtați de niște lucruri confuze. Practic, vă îndreptați către idealurile voastre, 8 de cupe merge către 9 de cupe, către îndeplinirea visurilor, așa cum și Jupiter pentru voi guvernează în acest moment prezent casa 11, a grupurilor sociale, a recompenselor, a meritelor, a banilor care vin către voi, laborator. Avem aici inovație și invenție, vă reinventați, renașteți și nu sunt, să știți, vorbe de aici de acolo, pentru că, uite, dacă analizați puțin viața voastră de până acum, aveți experiență să o luați de la început și să faceți lucrurile într-o formă diferită. Poate fi reinventare la nivel de aspect fizic, poate fi regim, poate fi o altă viață, poate fi o chestiune legată de rutina voastră sau poate fi o sărbătoare. Veți sărbători o mare reușită. Și aici avem window, care este fereastra prin care eu mă uit, da? Modalitatea prin care eu acum îmi dau seama că poate am fost spectator sau că poate am fost captiv într-o credință, într-o situație din care acum în sfârșit scap. Pot deschide și fereastra, pot ieși și pe ușă. Este o energie foarte bună care vă ajută realmente să vă schimbați viețile.
Poate fi o relație nouă, poate fi aplanarea unor conflicte, poate fi împăcarea cu cineva drag. Atunci când, uite, m-am simțit fără speranță, când mai greu cred că mi este, atunci apare lumina de la capătul tunelului. Dacă cineva v-a înșelat până acum așteptările, asul de spade, v-am spus, poate în vreo chestiune legală, în ceva anume, se face dreptate. Și distanță, o separare de viață veche. Vedeți, se separă liniile temporale, lăsați în urmă cu 8 de cupe ceva ce nu a mai funcționat. Poate tratamentul de la locul de muncă care nu era corect. Învățăm din vechile noastre greșeli și reparăm, vindecăm, o luăm de la început. Voi singuri veți avea această forță să renașteți. Este un proces pe care îl parcurgeți singuri, este un proces pe care și de care ar trebui să vă bucurați singuri și vor fi niște decizii pe care voi, cu sinele vostru, cu sufletul vostru, va trebui să îl înțelegeți și să îl parcurgeți. Pentru alții dintre voi poate fi sentimentul de disperare al cuiva din trecutul vostru care a greșit față de voi și care acum vrea iertare, vrea transformare, împăcarea cu cineva, conștientizarea în familia voastră a trecutului vostru, a experienței voastre de până acum, din viața de cuplu, din viața de familie, pentru a îndrepta acele lucruri, pentru a intra într-o nouă eră a prosperității, a armoniei. Și nu în ultimul rând, pentru pești, această conjuncție se va petrece în casa a treia, casa comunicării, casa comunității din care faceți parte, casa neamului, a familiei extinse, a efortului pe care voi îl depuneți, a studiilor, a informațiilor la care aveți acces, a modului în care investiți în propria voastră dezvoltare personală. Jupiter, care este binefăcătorul acestei conjuncții, vă guvernează casa 1 și casa a 10-a. Casa 1 este casa eului, este casa voastră, casa prin care vorbim despre aspectul fizic sau casa prin care ceilalți ne văd de aproape. Și casa 10-a este cea a profesiei, este casa menirii sufletului, este renumele nostru, este scena publică, este relația noastră cu autoritățile de tot felul sau modalitatea prin care ceilalți ne percep pe noi ca o autoritate. În acest context, în semnul Taurului și casa a treia, această conjuncție aduce expansiune, noi informații, vine cu nevoia sau cu a voastră capacitate de a vă dezvolta, de a acumula informații noi, de a vă educa în anumite direcții anume, specializări, cursuri de calificare, cursuri de specializare în anumite domenii de viață de care voi sunteți interesați. Aceste lucruri pot aduce pentru voi prosperitate și abundență. Casa întâi înseamnă transformare totală. Sunt văzut diferit din acest moment prezent. Oamenii parcă mă bagă mai mult în seamă, parcă contez mai mult pentru ei și la nivel de casa 10-a, parcă dintr-o dată meritele mele sunt recunoscute, activitatea mea profesională este văzută, este apreciată, pot fi promovat, sunt un om de încredere, sunt vizibil în ochii celorlalți și cumva roadele muncii mele de până acum vin și cu resurse financiare, vin și cu bonusuri, vin și cu bani. Învață-i și pe alții sau educă-te. Educă-i pe alții, educă-te pe tine, instruiește-te pe tine, instruiește-i pe alții. Este vorba despre un schimb și acest schimb se face prin casa voastră a treia. Este vorba despre mentalitate și despre modul în care gândiți voi, despre suma tuturor gândurilor voastre de până acum. Și cu Taurul aici este ca și când ați supraviețuit mai degrabă decât ați fi trăit, ați mers așa pe o zonă de confort, pe potecuța deja bătătorită de alți pași, dar pași care nu vă aparțin vouă. Și din acest moment prezent, cumva energia vă îndeamnă să fiți mai curajoși, să aveți acea doză de curaj la care tot timpul v-ați gândit, să faceți acea schimbare colosală în viețile voastre, astfel încât să vă reinventați, să vă schimbați viețile și să te conectezi la sufletul tău, la spiritul tău, pentru că acesta te ghidează. Este vorba despre mesaje, despre intuiție și despre limbaj non-verbal, despre găsirea menirii voastre aici pe pământ, despre talentul vostru ancestral, despre intuiția voastră, pentru că
În Pești, unde se regăsesc acum Marte și Saturn, despre care am vorbit în emisiunea anterioară, se regăsește și Neptun. Și Neptun este câmpul de energie, este oceanul, este apa ce ne înconjoară, este cumva totul, da? Arhetipul care simbolizează divinitatea. Conexiunea voastră cu divinitatea sau capacitatea de a înțelege că noi suntem toți aceeași conștiință. Și atunci când privim lucrurile așa, nu ne mai simțim nici victime, nici atacatori, nici salvatori și lucrurile se ușurează pentru noi. Vi se arată calea, vi se schimbă cumva destinul. Voi sunteți practic catalistul acestei schimbări. O nouă decizie, o nouă cale, vindecarea prin conectarea la sufletul meu. Am capacitatea de a-i vindeca pe alții prin puterea exemplului. Am capacitatea de a mă vindeca pe mine prin puterea exemplului celorlalți. Voi fi înconjurat de oameni buni. În alta preoteasă, Neptun, Pești, vedeți? Intuiția din voi, cunoașterea din voi înșivă, energia voastră vă ajută în acest moment, cărți foarte spirituale, să vă conectați la sufletul vostru și să vă înțelegeți viața pentru a putea schimba întreaga lume, pentru că dacă eu mă schimb, se schimbă și lumea în care trăiesc eu. Doi de cupe, iubirea vieții mele sau ceva este în acord cu mine, ceva îmi oglindește mie așteptările. Eu și dorința mea suntem față în față și mă pot bucura de acest lucru. Sunt pe o cale corectă către o relație așa cum eu doresc. Sau mă pot împăca cu cineva, dacă cineva mi-a ascuns ceva în ultima perioadă, chiar dacă nu-mi place ce aud acum, comunicare casa a treia, acolo unde se întâmplă conjuncția, aflu niște lucruri care mă ajută să trec peste orice fel de trădare. Intuiția nu mă înșeală. Poate fi aplanarea unui conflict cu familia voastră extinsă. 7 de bâte, puterea. Puterea să nu mai fiu timid, puterea să lupt pentru ce-mi doresc, puterea să fac, să acționez. Pentru că s-ar putea să fi început ceva și să fi abandonat pe drum proiecte, creativitate, artă. 6 de bâte, garanția succesului, garanția schimbării. Chiar dacă această conjuncție va zgudui puțin planurile voastre, în esență are ca scop și ca rol să vă pună pe voi pe o traiectorie corectă. Poate fi o reconversie profesională, poate fi o oportunitate apărută de nicăieri pentru care s-ar putea să dați o probă practică sau o probă pur și simplu și să fiți promovați, să aveți parte de venituri mai mari, de faimă, de prestigiu la nivel local, internațional. Poate fi o relocare. 10 de monede. Poate fi o căsătorie, poate fi împăcarea cu un fost partener, o conexiune spirituală, poate fi abundență în familie prin voi sau prin partenerii voștri, succes real, o șansă nebănuită, care se petrece odată în viață, așa cum am spus. Spânzuratul este cartea voastră, modalitatea prin care înțeleg niște lucruri, unde am fost blocat. Sunt două cărți foarte spirituale, Spânzuratul și Înalta preoteasă aici. Eu știu drumul pe care merg sau pentru a putea avea parte de abundență, prosperitate și succes în viața aceasta, trebuie să fiu în permanență în contact cu intuiția mea. Dacă vocea mea interioară îmi spune stânga și eu tot în dreapta mă duc, atunci se numește lucru manual, am făcut-o eu cu mâna mea și nu am pe cine da vina. Lumea. Eliberarea din dubiu. Dubiu asupra propriei voastre persoane. Această conjuncție vă poate restaura încrederea în voi înșivă și poate fi garanția că vocea interioară nu vă minte, să aveți încredere în voi și să vă dezvoltați intuiția, să vă dezvoltați mai mult această conexiune, să înțelegeți lumea prin care trăim, nu doar așa că mintea mea îmi spune acum că ceva se întâmplă. Semnale amestecate, emoții blocate și acolo unde am greșit. În sfârșit, am curaj să vorbesc despre ceea ce simt, nu sunt o victimă, în sfârșit am curajul să vorbesc despre lucrurile pe care înainte nu le spuneam, în sfârșit am curajul să vorbesc atunci când înainte tăceam, în sfârșit ies din această confuzie în care m-am regăsit anterior. Greșeli, înțeleg greșelile mele, înțeleg că nu sunt o victimă, înțeleg că prin propria mea voință și prin propriul meu acord m-am lăsat pierdut în voia sorții, am abandonat o luptă atunci când nu trebuia să o fac,
eu sunt salvatorul meu. Conflictul cu cineva din trecut se poate vindeca sau pot înțelege dacă sunt compatibil cu locul meu de muncă, dacă sunt compatibil cu numele meu de familie, pentru că de multe ori numele meu de familie poate lucra împotriva mea, numele nostru are o vibrație, sau poate fi un conflict la nivel de nume de familie, să divorțați unii dintre voi și în sfârșit, acum, nu știu, să se pronunțe un divorț și să vă eliberați, să fiți liberi, să vă găsiți pe altcineva, să intrați pe o nouă linie de destin. Reminiscențe din trecutul vostru acum pot ieși la suprafață pentru a fi complet eliminate din viața voastră, să îmi dau seama ce-mi doresc și ce mă doare și de ce-mi doresc ceva anume, pentru că îmi doresc, dar s-ar putea să nu fi făcut suficient de mult pentru asta, și conștientizările, epifaniile, trezirile. Mă trezesc după o lungă perioadă de somn, după o lungă perioadă de tăcere, după o lungă perioadă în care viața mea a fost așa precum apa. Nimic nu s-a întâmplat. Supermarket și un butic luxuriant. Să înțeleg cât de prețios sunt, sau în sfârșit ceilalți din jurul meu mă vor vedea precum o piatră rară, prețioasă, cât de valoros sunt. De fapt, îmi crește valoarea în piață, acolo în profesia mea, la nivel financiar, mă pot vinde mai bine în sensul de negociere a salariului, sau niște diplome pe mine acum mă ajută, mi oferă prestigiu și nu trebuie să fac decât să lucrez, să întrețin acel nume, acel renume, sau în sfârșit cineva mă vede pentru ceea ce sunt eu cu adevărat și nu trebuie să mai maschez nimic. Și aici vorbim despre lucruri fresh, despre schimbarea care aduce prospețimea în viața voastră, dar și despre o dietă foarte sănătoasă pe care ar trebui să o țineți, despre o viață sănătoasă asupra căreia ar trebui să vă orientați acum atenția. S-ar putea unii dintre voi să aveți niște pofte nesănătoase și pentru că una dintre casele guvernate de Jupiter este casa 1, dacă cumva doriți să țineți o dietă, Uranul și Jupiter acum în casa 3 vă ajută să vă mișcați, să începeți activitate sportivă, să faceți exerciții, pilates și ce vă mai doriți voi acolo. 7 de monede. Să culegeți niște roade, ceva din ce ați făcut voi înainte, poate niște studii, niște cursuri acum, sau ce ați început voi ca proiecte înainte, acum ajung într-o formă finală, vandabilă, monetizabilă. Au sărit din pachet, asul de spade, noi contracte, noi colaborări. Pot fi și de căsătorie, 4 de cupe și cavalerul de bâte. Dacă ceva înainte nu se întâmpla, a fost pentru că nu am depus un efort susținut în asta. Am vrut, dar am rămas la nivel de voință, nu și la nivel de acțiune. Și acum aceste lucruri se pot schimba. Și uite, mai iau o carte și aici este adevărul mult așteptat, soluția mult așteptată, cavalerul de spade și capacitatea de a muta muntele din loc, pentru că vouă va apăru și lumea. Se încheie un capitol important din viața voastră și începe altul nou. Voi renașteți, voi sunteți altă versiune și încep rotițele să funcționeze pentru voi. Eu vă mulțumesc tuturor, vă doresc să aveți o zi minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!